Sezonul estival a început deja, cu toții așteptăm cu nerăbdare să mergem la plajă și, prin urmare, trebuie să ne pregătim pentru vacanță. Astăzi v-am pregătit rețeta Xoniei, prin care artista reușește să arate perfect atât pe scenă cât și la plajă. Pe lângă sport, vedeta mai are un secret. Este vorba despre un tratament care o ajută să scape de celulită. Eu pun foarte mare accent pe imaginea mea și în felul în care arăt. Fac de ani de zile tratamente corporale, am o viață sănătoasă, fac sport, încerc foarte mult să am grijă de mine și de sănătatea mea și mereu fac acest tratament corporal pentru a mă ajuta la celulită și la tonusul mușchililor și mai ales că acum vine vara și vrem să ieșim și să ne simțim bine cu o fustiță sau cu o pereche de pantaloni scurți. Acest aparat folosește 5 terapii într-unul singur și anume face laser cu multiporație, endolift, radiofrecvență și role magnetice. În prima fază o să folosim laserul cu multiporație, ce acționează strict asupra celulei grase, diminuând-o. Tratamentul este unul revoluționar și presupune o serie de ședințe pentru a scăpa nu numai de celulită, dar și pentru o eliminare a câțiva centimetri buni. Acum facem prima parte din acest tratament și anume cu ajutorul laserporației. Noi diminuăm celula grasă, practic de asta și avem rezultatul în centimetri. Noi când ne îngrășăm, celula grasă crește în volum. Acest aparat o micșorează și o aduce la mărimea ei inițială. Această terapie este o inovație tehnologică ce înlocuiește chirurgia estetică. Stimulează procesele metabolice prin care se elimină excesul de grăsime și în același timp ajută la eliminarea vergeturilor. În plus, tratează retenția de lichide, iar rezultatele se văd de la prima ședință. În partea a doua folosim un vacuum, ce anume folosește endoliftul, radiofrecvența și role magnetice. Practic, această etapă a tratamentului ne ajută să intensificăm circulația limfatică și sanguină, să ne remodelăm, acționează foarte bine pe fermitate deoarece folosește radiofrecvența, dar ne ajută și la celulită, la aspectul de celulită. Pe lângă tratamentele corporale, Xonia are grijă ca alimentația ei să fie una echilibrată, iar sportul deja a devenit o rutină în stilul său de viață. Încerc foarte mult să am un echilibru în viață, ceea ce înseamnă, pe lângă tratamentele corporale, să fac și mișcare. Acum că e soare și frumos și plăcut afară, îmi place foarte mult să merg cu bicicleta prin parc, seara, când e puțin mai răcoare, să mă plimb prin București. Rezultatul la acest tratament este în centimetri, deoarece folosește laserul cu multiporația și acționează strict asupra celulei grase. Ca și rezultate o să vedem într-un tratament de 10-12 ședințe, undeva în jur de 5-7 cm. Pentru a avea rezultate garantate, cu ajutorul acestui tratament profesional de slăbire, este nevoie de 3 ședințe pe săptămână, iar pentru menținerea rezultatelor este suficientă o ședință pe săptămână.